Bună dimineața de la Timișoara! Astăzi este a patra și ultima zi a lotului național al României la dans sportiv. Am avut 4 zile de foc, efectiv, la Timișoara, cu foarte multe ore de antrenament. Adică închipuiți-vă că în fiecare zi am stat la sală și nu doar am stat, am și dansat undeva la 12 ore pline, cu o pauză de o oră și jumătate, 2 ore. Doar atât. De data asta chiar aș putea să spun că antrenorii invitați au fost super antrenori de top, majoritatea foști campioni mondiali, printre care au fost și antrenorii mei din Italia, Katia și Giordano, care practic au crescut pe mine de la vârsta de 12 ani și care mă cunosc foarte bine. Și chiar dacă au fost niște zile super dificile, aș putea să spun că au fost și niște zile foarte productive. Ne simțim super pregătiți, adică nu știu din ce punct de vedere aș putea să mă simt mai pregătit în acest moment. Cred că suntem la versiunea noastră cea mai bună în acest moment, ceea ce este exact ceea ce mi-am dorit. În China va călători împreună cu noi și fizioterapeutul nostru, Ana, și cu siguranță până la concurs va avea grijă de noi să ne recuperăm așa cum trebuie și să fim în formă maximă vinerea viitoare. Ne vedem la campionatul mondial în China. Vă pup!